Vrei o băutură energizantă sau apă cu vitamine naturale, fără zahăr sau coloranți, pe care poți să o prepari chiar tu? În acest video îți voi arăta 10 beneficii extraordinare ale borșului și cum acesta te poate ajuta să-ți echilibrezi microbiomul, să ai mai multă energie, vitalitate, să scapi de constipație sau de mahmureală. Iar la final îți voi arăta cum să verifici dacă borșul pe care îl consumi are sau nu conservanți. Știai că borșul are rădăcini străvechi? Conform unor legende, chiar dacii foloseau borș făcut din plante sălbatice pentru a acidula mâncarea. Mai târziu, cu influențe slave și turcești, rețeta borșului s-a rafinat, ajungând la forma pe care o știm astăzi. În tradiție se zice că borșul iese acru, precum femeia. Pentru acrirea borșului, gospodinele aplicau numeroase ritualuri. Fie se enervau rău pe cineva, apoi umpleau borșul, sau dădeau cu lopățica pe la nasul unuia care se spăra repede, ca să fie borșul acru ca el. Iar alte gospodine puneau în borș 3 cărbuni aprinși. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist și trebuie să recunosc că mă amestec și în borșul altor specialități, deoarece consider că abordarea medicală trebuie să fie una holistică. Iar prin acest proiect educațional realizat și cu sprijinul Borșul Danilă, te ajut să-ți iei sănătatea în propriile mâini. Un prim beneficiu atât al borșului cât și al tuturor alimentelor și băuturilor fermentate natural este că ajută la echilibrarea microbiomului. Microbiomul are un impact uriaș asupra sănătății, deoarece bacteriile care conviețuiesc cu noi sunt în strânsă legătură cu mitocondriile, centralele noastre energetice, iar disbioza, adică dezechilibrul microbiomului, a fost asociată cu foarte multe afecțiuni. Microbiomul influențează și starea de spirit, deoarece peste 90% din serotonină, hormonul fericirii, este produsă în intestin sub influența bacteriilor. Ca să ai un microbiom sănătos, pe lângă alte intervenții asupra stilului de viață, deschide putina și savurează fericirea sănătoasă din borș. Borșul stimulează secreția salivară, îmbunătățește aciditatea stomacului și tranzitul intestinal, fiind benefic în combaterea constipației. De asemenea, un nivel optim de acid la stomac este necesar digestiei proteinelor, dar și pentru buna funcționare a bilei, implicată în digestia grăsimilor, și o mai bună absorbție a vitaminelor liposolubile A, E, D, K. Pe lângă asta, enzimele produse de bacterii în procesul de fermentație pot contribui la descompunerea unor nutrienți, ajutând astfel digestia. Deoarece acizii stimulează ficatul și secreția biliară, borșul poate ajuta nu doar digestia, ci și funcția de detoxifiere a ficatului, prin care se elimină o sumedenie de compuși toxici acumulați în organism. De asemenea, un flux biliar normal este important și pentru eliminarea excesului de colesterol, prevenind astfel formarea pietrelor la vezica biliară. Procesul de fermentare ajută și la descompunerea fitaților și îmbunătățirea absorbției mineralelor. Fitații, care se găsesc în semințe, leguminoase și cereale, au rolul de a lega mineralele, scăzând absorbția lor la nivelul intestinului. De aceea, recomand ca alimentele bogate în fitați să fie consumate după ce au fost supuse unor procese de dezactivare a acestora. Astfel de procedee sunt înmuierea, germinarea sau fermentarea. Și iată câteva exemple: grâul încolțit, pâinea dospită cu maia, murăturile sau borșul. Ți-e sete și vrei să bei o apă cu vitamine? Bea borș natural. E bun, nu s-a încleștat și gura. Multe băuturi de pe piață conțin zahăr, îndulcitori și vitamine sintetice care afectează microbiomul, cauzează fluctuații glicemice și cresc rezistența la insulină. Pe lângă asta, stresul, zahărul și alcoolul cauzează scăderea vitaminelor B. Acestea sunt implicate în producția de energie, funcția mitocondrială, replicarea normală a ADN-ului și reînnoirea celulară. De asemenea, sunt implicate și în transformarea homocisteinei în metionină, iar când acestea sunt scăzute, homocisteina crește, fenomen ce a fost asociat cu un risc crescut de boli cardiovasculare. Vitamina B12 este necesară și sintezei mielinei, învelișul protector al neuronilor, deficiența putând cauza simptome neurologice precum amorțeală, furnicături și slăbiciune. Analizele de laborator făcute asupra borșului Danilă au arătat că are o cantitate foarte mare de vitamina B12, de peste 10 ori doza zilnică recomandată. Mai conține și vitaminele B6, B3, B5, vitamina D, calciu și magneziu. Dar pe lângă asta, așa cum am menționat anterior, borșul ajută și la o mai bună absorbție a vitaminelor și mineralelor din celelalte alimente, îmbunătățind nivelul general din organism.
Borșul poate fi folosit în timpul postului intermitent ca sursă de săruri, vitamine și minerale, fără prea multe calorii, oferind o senzație de sațietate care te poate ajuta să treci mai ușor peste pauza alimentară, ajutând astfel și la scăderea în greutate. Atenție însă, dacă este prea concentrat, poate stimula digestia și amplifica foamea. Consumă-l cu moderație, eventual diluat cu apă și vezi ce efect are în cazul tău. Însă, dacă suferi de afecțiuni gastrice, consumul de borș sau alte băuturi acide pe stomacul gol ar putea agrava simptomele, caz în care nu-l recomand în prima fază, ci ulterior, puțin câte puțin, după ce eventual problema s-a remediat. În tradiție, varza murată sau borșul sunt recunoscute ca fiind remedii naturale antimahmureală și datorită conținutului de vitamina C. Alcoolul poate induce stres oxidativ prin generarea de radicali liberi, iar vitamina C, fiind un antioxidant puternic, poate ajuta la neutralizarea lor. De asemenea, vitamina C poate sprijini sinteza și regenerarea glutationului, un alt antioxidant major care joacă un rol esențial în eliminarea alcoolului și acetaldehidei, substanța toxică ce se formează din alcool. Când mahmureala e acută, ia vitamine naturale. Borșul acru te ajută să te pui iar pe picioare. Aproximativ 70-80% din celulele imunitare ale corpului se găsesc în jurul intestinului, deoarece aici este principala cale de intrare a materiei din exterior, care conține nu doar nutrienți de care avem nevoie, dar și toxine sau proteine nedigerate care ne pot face rău, cauzând inflamație dacă ajung în fluxul sanguin. De aceea, bariera intestinală trebuie să fie foarte bine protejată. Postul intermitent poate ajuta la refacerea epiteliului, iar probioticele contribuie la integritatea barierei intestinale, reducând inflamația din organism. De asemenea, bacteriile benefice pot inhiba creșterea bacteriilor dăunătoare și joacă un rol crucial în educarea sistemului imunitar, protejându-ne astfel de infecții. Pentru că este bogat în antioxidanți care neutralizează radicalii liberi implicați în procesele de îmbătrânire, poate fi folosit și ca elixir al tinereții. Dar bineînțeles că doar cu o floare nu se face primăvară și nici borșul de unul singur nu te face făt frumos. Ca întotdeauna recomand o abordare holistică. Și, în final, pe lângă beneficiile sale pentru sănătate, borșul are și un rol cultural important în bucătăria românească, servind ca legătură între generații și păstrând tradiții culinare ce sunt apreciate de mai toți străinii care ne vizitează. De aceea, recomand în special tinerilor să învețe să gătească și bucate tradiționale pentru a duce mai departe cultura noastră ancestrală. Dacă știi să prepari borș acasă, te rog să-mi scrii în comentarii rețeta ta, pentru ca să inspire și pe alții. Dar, dacă preferi să-l cumperi, eu îți recomand borșul Dănilă, deoarece este viu, crud, nepasteurizat, pentru a prezerva drojdiile, enzimele și vitaminele din el. Trebuie ținut la rece, iar în cazul în care acest lucru nu se respectă, fermentează. Cum poți verifica dacă borșul pe care îl consumi conține sau nu conservanți? Simplu, lasă-l la căldură. Îți mulțumesc pentru atenție și ne revedem în următorul clip.